Și dacă vă scoateți medical, vă plătesc și apoi vă bat chiar. Vă rog, nu mă supărați, că mare bătaie încasați. Și dacă vă scoateți medical, vă plătesc și apoi vă bat chiar. Mi s-a luat, nu vă mai suport, nu vă mai înghit figurile deloc. Când aveți 2-3 milioane, zici că l-ați apucat pe Dumnezeu de picioare. Mi s-a luat, nu vă mai suport, nu vă mai înghit figurile deloc. Când aveți 2-3 milioane, zici că l-ați apucat pe Dumnezeu de picioare. Pachete de bani, încasez de câțiva ani. Nu mai am ce să-mi doresc decât pe dușman să-i tăvălesc. Pachete de bani, încasez de câțiva ani. Nu mai am ce să-mi doresc decât pe dușman să-i tăvălesc. Mi s-a luat, nu vă mai suport, nu vă mai înghit figurile de